În garajul Automarket a ajuns noul Lamborghini Huracan Technica. O versiune care se poziționează în gamă între Huracan Evo cu roți motrice spate și Huracan STO. Avem aceste elemente sub forma literei Y împrumutate de la Sian și Terzo Millennio. Pachetul aerodinamic, vopsit aici în negru lucios, este mai cu minte decât în cazul lui Huracan STO, în special eleronul, care, deși este mai mic, el generează cu 35% mai multă apăsare pe puntea spate, comparativ cu Huracan Evo cu roți motrice spate. Mașina testată de noi este vopsită în culoarea exterioară verde Selvans. Jantele cu diametrul de 20 de inci sunt vopsite în cazul acesta în negru și ascund etriere vopsite la fel în negru. Avem și frâne cu componente carbon ceramice. Partea din spate a fost remodelată total, adică avem un spoiler nou, un difuzor de aer nou și terminații hexagonale pentru sistemul de evacuare. Capota motorului este din fibră de carbon și ascunde o unitate V10 de 5,2 litri aspirată natural, preluată de la Huracan STO. Propulsorul dezvoltă 640 de cai putere, suficient pentru a atinge 100 de km pe oră în 3,2 secunde. Huracan Technica cântărește 1379 de kg, cu 10 kg mai puțin decât Huracan Evo cu roți motrice spate. Interiorul lui Huracan Technica abundă în fibră de carbon, alcantara neagră și o serie de detalii în culoarea verde Selvans. Și volanul multifuncțional este îmbrăcat în alcantara cu o serie de cusături contrastante verzi, inserții piano black, iar padelele sunt metalice. Avem fibră de carbon și pe portiere, iar ele se deschid de aici. Ca să pornim motorul, ridicăm acest capac roșu și apăsăm pe butonul de start-stop. Sistemul multimedia interacționează prin intermediul acestui display central. Inventarul de bord este complet digital, iar grafica se schimbă în funcție de modul de condus selectat. Dacă îl punem în sport, avem cu detalii portocalii, iar în Corsa cu detalii roșii. Avem și un sistem de telemetrie pentru ieșirile pe circuit cu cameră video încorporată. Spațiile de depozitare sunt destul de limitate. Avem un spațiu aici în spatele scaunelor, un mic loc aici care are și o priză de încărcare la 12V și un alt loc de depozitare în spatele consolei centrale. Pentru că motorul este poziționat în spate, în față avem un portbagaj. Cam atât de încăpător. Încape un ghiozdan și probabil un troller mai micuț. Prețul mașinii testate de noi este de 304.000 de euro.